Hoții nu mai au teamă de nimic. Doi bărbați au încercat să spargă o mașină ziua în amiaza mare în parcarea unui supermarket din Dej. Din fericire pentru ei, polițiștii erau pe fază și au prins în flagrant. Oamenii legii spun că nu este prima dată când cei doi fac așa ceva. Mașina asta e a ta? Acte ai la mașină. Nu era. Imediat după ce proprietarul mașinii a intrat în supermarket, hoții s-au apucat de treabă. Nu știau însă că polițiștii sunt cu ochii pe ei. După ce au deschis mașina, oamenii legii au intervenit. Am ajuns până la informații și am auzit că m-au chemat să vin la mașină. Portofelul era în plasă și era scos. Era scos din plasă și voucherele scoase, răsfirate pe scaun. Au apucat să răscolească, dar nu l-au luat. Totuși au reușit să o păgubească pe femeie. Asta nu mai merge, ușa nu mai merge. Da, unde vă portați? Cuietoare. Aici, în cuietoarea. Oamenii legii cred că hoții nu sunt la prima spargere. Cei doi sunt suspectați de comiterea mai multor infracțiuni de furt din autoturismele parcate în parcarea respectivului supermarket, în cazul de față fiind găsite asupra lor mai multe bunuri folosite la astfel de infracțiuni și o sumă destul de mare de bani. Cei doi bărbați sunt anchetați pentru tentativă de furt.